Dacă nu înveți să alergi cu haita, într-o zi vei ajunge cina cuiva. Nu pot să nu observ că e un miros ciudat azi. Omul e interzis! Fugi, Mowgli! Primăvara asta Nu mai ești în siguranță în junglă. Dar aici e locul meu! Doar oamenii te pot apăra acum. de la studioul care v-a adus pirații din Caraibe. Biet scump puișor, ce cauți tu în inima junglei? De la regizorul filmului Iron Man. Tu ești un pui de om ce vrea să trăiască în junglă. De unde știi asta? Puiule, am urechi și ele au urechi. Doar eu te pot apăra. Mai uită de probleme și dispar. Ce e asta? E un cântec despre viață bună. Nimic nu-l va opri până nu-l prinde pe băiat. Dacă pățește ceva puștiul, nu o să-mi iert niciodată. Disney, Cartea Junglei. Haide, Mowgli, să ne vedem de drum. Dar îl ajut pe Baloo să se pregătească de hibernare. Urșii nu hibernează în junglă. Nu chiar hibernare, dar eu dorm mult. În curând în 3D. Când ai plecat, mă, în casă?